Maică prea curată, aducătoare de bine, vindecătoare fără de arginți, primește această săracă rugăciune și împlinește-o tu prin puterile tale cele primite de la Domnul. Am aflat, Maică bună, de toate minunile pe care le-ai făcut pentru cei ce au nădăjduit în ajutorul tău, căci după adormirea ta, însuși Dumnezeu te-a învrednicit cu darul ajutorării și al vindecării celor în nevoie și ne-a îndemnat pe noi, cei cu credință, să căutăm la a ta mijlocire pentru ca să primim izbăvire de suferințele noastre. Tămăduiește tu, Fecioară Sfântă, toate cele netămăduite ale trupului meu și dă-mi putere ca să pot stărui în rugăciune și în neslăbită credință. Primește, Maică bună, nădejdea mea și alungă suferința mea. Primește, Maică bună, nădejdea mea și alungă suferința mea. Primește, Maică bună, nădejdea mea și alungă suferința mea. Nu lăsa neîmplinite dorințele mele și sărmanele mele nevoi, ci lucrează tu la înfăptuirea lor prin puterea ta cea făcătoare de minuni. Fecioară aleasă, buzele mele laudă numele tău cel prea curat. Ochii mei se luminează la vederea chipului tău cel neîntinat, iar sufletul meu se liniștește atunci când mă rog ție. Maică bună, când va fi să alegi pe cei pe care să-i binecuvântezi cu minunile tale, adu-ți aminte de lauda mea și de toate dățile când cu nădejde m-am rugat ție. Tu ai fost de atâtea ori scăparea mea la vreme de încercare și la tine am alergat de fiecare dată când grijile au năpădit asupra mea. Căci tu nu lași neajutați pe cei ce la tine caută alinare. Nici nu îți întorci chipul de la cei cu credință neprefăcută. Ai milă de mine, Maică, și iartă-mi rătăcirile. Smerește-mă și fă-mă să merit toate comorile pe care le trimiți în viața mea și copleșește-mă apoi cu miracolele tale. Rugăciunile pe care ți le-am trimis m-au salvat de atâtea ori. M-au scos la liman când rătăceam pe oceanul deznădejdii. M-au izbăvit de suferință și de grele încercări și mi-au dat din nou vrednicie trupească atunci când trupul îmi era slăbit. Numai prin bunătatea ta și prin puterea ta de a înfăptui minuni pentru cei ce se roagă ție, m-am dezlegat de grele încercări ce apăsau pe simțirea mea. Numai prin semnele primite de la tine și prin buna ta îndrumare, m-am putut feri de capcanele viclene și de primejdile ce mă așteptau. Și numai prin mila ta și iubirea ta pentru cei ce rătăcesc în păcat, am găsit iertare și îndurare pentru toate cele câte am păcătuit cu știință și fără știință. Curățește necurăția mea prin prea curăția ta și rămâi izbăvitoarea mea. Amin.